Salut, fraților! Astăzi suntem pe Brookhaven. Ne jucăm Brookhaven. Filmezi? Hai să-i spunem, fraților, da? Punem asta la final, da? Da. Ce părere ai? Da, e o idee super mișto, nu? Nu-i pasă. E sora ta. Sigur îi pasă. Nu-i pasă. N-a avut nicio reacție. Tatăl tău a avut mare Bă, se blurează. Stai că scriu pe sync. la fel, dar vezi sufletul total diferit. Așa. Din cauza lor. Oamenii de-a mereu au fost de părere că Doamne, Doamne, poate îi dă Dumnezeu unul bun să se răzgândească. Da. În fine, Coca, Ia, fraților, că ne-am scris. vreau să mai cauți tu odată. O să mă duc să înregistrez niște videoclipuri. Ok. Bine! Da. Hai să facem ceva. Mină că nu o văd așa. Înainte mai ieșea în grădină, acum nici măcar atât. Hai să vedem. Mergem cu mașina asta. Bă! Trebuie să avem răbdare. Ok? Ah, mergem. Să vedem. Fraților, și dați voi un like, un subscribe, că mă ajută extrem de mult. Și ați auzit ce a spus, da? Bogdan face face reveal. Dacă facem amândoi un cai abonați, eu fac pe YouTube un cai abonat și el pe... Îmi pare rău. Am uitat. Da. Cam treabă. Și vezi că și tu ai clienți. Și hai să o facem o casă. Da, hai să vedem. Trebuie să pui mâna să muncești, auzi? Că trebuie Ia să vedem. băieții în combinație. O să-ți fac rost. Că mă duc asta e tare rău. Dar ce ai? De ce te porți așa? Păi ascultă. Tu ai început să-ți cam iei lumea în cap. Nu cumva mănânci banii cu vreo unul? Ce? Dar de unde le scos pe astea? Dă-mi drumul, că doar știi că tot ce fac cheltui cu tine. Vezi că mă doare, Da. dă-mi drumul. Ce vrea să scrie? Așa să faci, vezi că vii mai încolo să o bag. Așa, pe sync. Prima mai încolo, că o să vezi normal. Subscribe și like. Bravo, bă! Cum a fost la școală? Bă. Păi a fost bine. Și... Bravo. Școala m-a rugat să fac un video pentru campania lor împotriva bullying-ului. Bravo, iubitule! Sunt foarte mândră de tine. E, nu e mare lucru, dar... na. E un pas înainte către ceea ce vreau să fac. Lucrurile mari se fac pas cu pas, să mai zis. Sunt sigură că... Da, fraților, pe jocul ăsta am și o iubită. O cheamă Lorena. E cea mai mult Mihaela. Ce mai înseamnă și asta? E vreo iubită? Sau, mă rog, o prietenă? Cred că, uite. Așa cred. Bine, îmi place de fapt. Și hai să ne mai mergem și noi. Oricum mă bate mereu Alice la cap cu ea. Păi pe Alice mă bazez. Că o să pună presiune pe tine până când o să inviți și pe o fată în oraș. Hai mă, mamă. Hai, mamă.
știi atunci când Bă! tot la tine slăbănăgul ăla? Uitasem. Rogai o fată mai mare care să ai. Domnule, Nu credeți că sunt G-A-Y, că nu sunt doar un joc. Da, cred că e din cauza tratamentului. Ia să vedem unde ne duce. Dar asta nu este ce credeți voi, da? E doar asta. Nu ce credeți. Doar ceva. Nu știu. La haine și... Da, am uitat să vă spun ceva. Vă place skin-ul meu? Da sau nu? Tu ești specialistul. Ok. Vroiam să luau Palm Angeles. Ok. Sau un film de dragoste. Ce ziceți, fraților, să luăm un Palm Angeles? De familie. Ați găsit chiar. Știu un cod eu, fraților, și o să știți și voi de acum. Da, îmi place. De acum încolo. Gata, v-ați hotărât? Eu am venit cu Pal... Angeles. Palm Angeles. Ce forță are familie. cum să uităm la Nu, bă, la tricouri, coaie. Bă, ce prost sunt și eu. La tricouri. Pal... Noi te iubim, mama. Ești ok? Mama? Ce e cu tine? Mama! Ce este? Ce s-a întâmplat, copii? Ia du-te! Mama! Ce e cu tine? Te rog, trezește-te! Copii, îmi pare foarte. A murit? Nu cred! Ia să vedem, fraților, ce să ne luăm. Nu, mama! Te rog frumos! Mama, trezește-te! Ăsta, fraților, ia uitați. Altă treabă. Da? Hai să mergem. Mama voastră era foarte bolnavă. Foarte bolnavă. Dar nu înțeleg. De ce nu ne-a spus? Chimioterapia nu mai dădea rezultate. Metastazele se extinseseră. Iar ea nu vrea să mai suferiți și din cauza asta, și din cauza ei. Vă puteam ajuta. Nimeni și nimic nu mai putea ajuta. Bă, vino. Se face mic. Poftiți, vă rog. Mulțumesc. Mulțumesc. Da, Bună ziua. Sunt Andreea Simion. Și, oh my god, oh my god. și să vă spun că cei doi minori vor fi plasați în grija... Fraților, vă rog frumos, scrieți un comentariu ce jocuri să mai ne jucăm, că voi nu scrieți, doar vedeți și Doamne, eu am 16 ani, aproape 7. noi Să am grijă de fratele meu. nu știu. Eu știu că minor. Oh, tati! Frăburău! Așa cum mi-am promis mama, nu? Oh, tati! Dar sunteți rudă cu ei? Nu se rudă de Ia să vedem. Sunt ca bunica lor. Eu i-am crescut. Am lucrat la bunicii lor și am rămas în familie. Ei sunt familia mea. Sunt convinsă, dar... Lecție de viață. în grija unei rude. Și ținând cont de vârsta dumneavoastră, Ia să văd, fraților, să aude vocea. să aibă tanti Cuca grijă de noi. Eu pot să am Da. grijă de mine și de fratele meu mai mic. Vă rog. Îmi pare rău, dar legal pot fi lăsați doi minori doar în grija unei rude. Stați puțin. Mai există o rută. Paula, sora mamei voastre. În situația Lorena, hai să o imităm pe Lorena, fraților. Și fiți atenți cine e Lorena. Asta, Luați legătura cu dânsa, rezolvați problema. Lorena. Și dacă doamna este de acord, Să vină să vă prezint. este în regulă. regulă, doamnă. Să o fac mândră că filmez. Aveți o săptămână la dispoziție, nu uitați. Mulțumim frumos. La revedere! La revedere!
Ia uitați-o, fraților. Hai să mergem la ea. Ai visat odată să tragi de timp, nu? Nu. Din Hai păcate, să mergem. voi mai aveți o mătușă. Paula. Hai să punem mână. Poftim? Da. Mama avea o soră și nouă nu ne-a spus? Noi de ce nu cunoaștem? Vezi, mătușa voastră e puțin mai ciudățică. Mă rog, are un alt stil de viață. Nu s-au prea înțeles și n-au vorbit de ceva timp. Dar nu contează. E, Trebuie să da. vorbim cu ea și să Asta e ea. Să ne aveți mămica voastră, a anticipat situația și a vorbit cu ea. Grijă de voi. Să merg eu și să convinc. O să o convin. Dă-mi adresa. O caut și ți-o dau imediat. Dar nu o să o recunosc. I-am spus salută că filmezi. Mama avea o soră și noi n-am știut chestia asta. Da. Mi se pare foarte ciudat. Nu vrea. Da. Bună! Nu s-au înțeles prea bine. Bravo! Paulo! Da. Bă. Bă! Ce viața mea s-a întâmplat? Oh my god! Lasă-mă să mă ajut, dăm bani de țigări. Mă duc eu să-ți iau țigări. Bă, n-auzi, dă bani de țigări. Stai, nu trage, că mă duc eu. Ce scrie? Yes. Ce să știu? Ce să știu? Păi, e ce el are iubită. Bă, da, toată vine iar. Ăsta-s tot ce am, îți dau ție. Și cheltui pe băutură și pe țigări. Bă, bă! Combine ceva. Nu-mi învață toți caniți. Doar că nu știu ceva de când. Ba, Merită un like, fraților, skin-ul meu e prea frumușel, sunt prea chipeș. Ca aș fi și eu înrăritat așa. Bine. da mâna aia. Asta e iubita lui, cred. Haide, mă, intră în casă și Să vine țigări? Dacă vreți, fraților, să-mi dați ad, mă cheamă așa. Matel gata. O să se liniștească. 2 3 0 0 Da, știu eu cum să-l iau. 3. Mulțumesc, dar n-am ce să-ți dau. Nu am niciun ban. Nu e nevoie. Și nici alte servicii nu oferesc. Ce faci? Și ce cauți aici? Mama a murit. Da, fraților. Și ultimul lucru, să... Avem nevoie de ajutorul tău. O să ne despartă pe mine și pe fratele meu. O să ne trimită la case sociale, fiindcă suntem minori. Dacă avem o rudă care se poate... Da, nu ați văzut, nu știu. Bă, nu ați văzut. Visul de voi? Cred că glumesc. Haide, te rog, pleacă, că mă consider. Îți place ție, vezi, da? Îți place? Îți place? Și așa, mă, ce prost sunt. Ia uite. Am iubit-o și eu ce fac. Hai că ți-am făcut un semn. Yeah, man. Cred că ți-a sunat telefonul de 2 ori. Ce să cacă pe aia? Că iată, unde-i berea? Care bere? Ce? Da, fraților. Măi, omule, nu mai avem bani. Și Nu mai avem bani. e, cam atât a fost videoclipul de azi. Dați și voi un like, un subscribe, urmărire și pa, pa!